Bine, băi, o să video, eu sunt Nijoritan și nu merge bine webcam-ul și cred că o să pun. Și am schimbat de mod de joc, acum utilizez modul ăsta de aici și aici și tu. Bă, ai văzut că treceți modul ăsta aici și înainte? Ați înțeles, bă? Ai înțeles? Și asta sunt Minecraft. Mi s-a băgat în beză, deci n-am chiar tot ce aveam înainte. Da, trebuie să stai tableta așa dacă nu. Ce? Hai să facem fierul nostru, să-l facem. N-am cărbune, mă. N-am cărbune, nici n-am. Greu meu, greu meu, al meu, greu meu. Dar zice în comentarii dacă să stau fără webcam sau cu webcam în Minecraft. Pentru episodul ăsta în comentarii să-mi ziceți. Și mai încolo să fac un video de Clash numai ca să vă zic ceva. Și o să facem și un atac. Așa, scurt, nu? Pentru că. Hai să punem grâu la fiert. La fiert? Să punem grâu la fiert? Ce înseamnă să punem grâu la fiert? Ziceți în comentarii ce înseamnă să punem grâu la fiert. Va crește și toată și o să invadez lumea care nu există în Minecraft cu grâul meu, pentru că ea să fie al meu, al meu. Am deja 22. Nu, semeța! După semeța! Locotenente! Asta vedem dacă putem să dormim. No. Deci o să mergem în minieră. O să dormim ca să după aia să luăm lemnuț. De ce am ce stai aici? Nu, eu l-am pus. De ce? De ce l-am să fie așa? Mamă! Am făcut niște pâine. Și acum să dau să mănânce. Ne-am făcut zilele noastre. Pleacă-mă de aici. Veniți, mă, încoace. Tu și tu. Vei mânca, ești, bă, mai mânca. Mai vrei tu, nu? Tu mai vrei? Nu mai vrei. Bine, eu mă duc. Da, filmez. Eu să mă duc să... Trebuie să găsim lavă și... Da, trebuie să luăm niște lemnuți. Deci asta nu e aici. Și ăsta aici. De ce? O să luăm de lemn, da, și așa, pentru o să trebuie să fac niște steak-uri, ca să fac o tastă de fier. Puiul vieții!
Puiul! Puiul! Cel mai tare luptător din puiasca! Să nu! S-a meritat pedeapsa. De la frică te omoară, ești pleacă-te, pleacă-te. E acces privat. Acces privat. Bine, nu o să mă spun nimic niciodată. Nimic niciodată. Bine? Bine? Nu mă spun nimic niciodată. Sunt foarte... Vreți să știți să fie, pentru că e țigănă, nu sunt țigănă. Oricum. Încheie așa ușa. Construcția de mob spawner o să stopăm puțin și o să ne ducem să luăm niște lemn. Să facem corbun de așa din lemn, pentru că să spuneți în comentarii, vă amintesc dacă să pun oricum sau nu Minecraft. Acum, scrie, să nu zi, te uitați, ne? Nu închide video că am făcut, știu că nu faci chestia asta. Nu, tu nu poți să ieși. Puiul. Ăla Illuminati, trebuie să-l ucidem! Ăla Illuminati! Acum știu de ce. Eu știu. Temeți-vă de pui! Pui sunt niște pui! Da, sunt niște pui. Dar unii sunt buni, unii sunt al lui Illuminati. Tun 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 tun. Illuminati confirmed! Illuminati confirmed! Pui! De ce pui? De ce? Nu te așa strate de gruți! De gruți? Nu o să mă spune niciun cuvânt, bine? Gata, nu mai vreau să mă minerez. O să mai minez. O să minerez off camera. Off camera. Știați voi că am spus că o să fac chestie automatică? Păi da, o să... Așa, de ce? Pentru că trebuie să facem așa, pentru ce vreau să fac eu. O să ne trebuiască. De ce vă... Ne trebuie. Trebuie niște chestii. Uite așa, da, să facem. Și aici o să luăm open și chest. O să facem adânc 2. Aici o să punem chestul. Și deasupra, shiftați. O să punem shiftul. Acest mod. Când grow, o să cadă aici, o să cadă în upper. Așa. Și aici e totuși mecanismul. Acolo e un tunel care să le închidem pentru că nu îi punem.
aici o să vină grâu care o să cadă. Să vă arăt. Să zicem că ăsta e un grâu care deja ai făcut ăsta aici, nu? Fac așa, fac. Ar trebui să cadă, dar nu. Ce? De ce e cu partea aia? De ce e partea aia? O să cazi acolo. Bine, să zicem că semințele cad aici, nu? Că semințele și greu cad aici. Ce se duc acolo? Încet. Vedeți, mi-a dat 7 pentru că s-a dus în chest. Ce-am închis aici? Aici. Aici, mulțumintele, dar nu înțeleg. Dar nu înțeleg de ce ăia nu se duce acolo. Bine, băieți, vine să se conclude aici. Banane. Abonați-vă. Scrieți în comentarii dacă să pun webcam sau nu în Minecraft. Și... Pa! Abonați-vă.